Du acolo. Stai, las-o, las-o. Câte, dar dacă stai așa nu mai faci nimic. Uite, Bubu. Uite, tata. Uite, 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 uite. Las-o. Pune-o să se țină de sus, de acolo. Uite, tata. Roberta. Joacă-te cu antena aia un pic. Uite, Bubu. Se uită la Cătălin, Cătă te vede. Stai jos pe pat, fără să te vadă. Stai, lasă un pic. Dar nu se mai dă zoom de la ăsta. Sau la filmare, nu? Pune-o acolo, pune-o acolo, la ăla. Uite. Vezi cum. Pune-o să țină cu mâna elaltă. Uite, tata. Roberta, uite. Dai mouse-ul să-l vadă. Roberta. Stai să vină. Cum ai făcut? Uite. Nu. Eu nu știu ce este asta. Mai pune un pic. Uite. Oh, Doamne! Păi dacă acolo...